Și aș vrea să trec la tine, Eduard. Eram sigur. Da, fiindcă ce pregătit. faci tu este emoție, sunt tehnici actoricești, da? Da, da. Cum pot beneficia organizațiile de Păi, da. ce faci tu? Da, până la emoție, eu lucrez foarte mult cu corpul. Și atenția în corp te ajută să-ți conștientizezi și emoțiile, pentru că ești atent unde fiecare emoție se simte într-o anumită zonă, da? Și atunci devii conștient de treaba asta. Ce am adus eu nou la acest dynamic learning și în lumea asta, sigur, au fost o grămadă de actori și alți oameni care au venit cu lucruri, care au făcut lucruri înaintea mea, nu am inventat eu roata. Dar ce am adus nou este acest concept joc și nu joacă, care nu este al meu, l-am de la dragul meu profesor de actorie, Mircea Albulescu, care ne-a învățat din anul întâi chestia asta. Și am propus lucrul ăsta și a mers foarte bine. Chiar îmi place să întreb pe oameni care e diferența între joc și joacă. De exemplu, Loredana. Jocul are reguli. Exact! Exact! Asta e diferența foarte clară. Jocul are reguli. Ne jucăm, hai să ne jucăm cu toții, dar în cadrul acestor reguli. Și este foarte important asta și în lumea noastră teatrală, și în lumea socială, și în lumea unei organizații. Și a prins foarte bine lucrul ăsta. Șefii, toți angajații l-au preluat, l-au dus mai departe. Au luat exerciții pe care le-am făcut cu ei și le fac în pauze. Au luat niște exerciții de încălzire foarte bune, care astea te ajută să te duci cu atenția în corp și pe care le fac oamenii dimineața. Spun asta conform feedback-ului pe care l-am primit. Adică am lucrat odată cu o tipă, cu mai mulți oameni, dar era o tipă care avea probleme cu coloana și eu le-am dat niște exerciții pentru coloană. O întindere mai specială, nu era stretching, nu zic stretching, cu atenția pe așa și a zis, eu nu o să fac, că pe mine mă doare coloana. Și eu am zis, exercițiul ăsta e tocmai pentru o coloană, e foarte bun. Și eu zic, fă-l până la limita durerii, până unde simți că nu mai poți. L-a făcut și mi-a dat feedback după o săptămână că n-a mai durut o coloană. De la un simplu exercițiu, dar făcut conștient și cu atenția pe corp și unde ai emoțiile. Super tare. Chiar vreau să te întreb de câteva exemple. Mai și alte exemple? Da. Am lucrat cu cei de la Vodafone. Am voie să zic, da? Da? Am lucrat cu managerii, nu cu angajații, cu managerii, șefii de magazine și au preluat exercițiile astea de dimineață, dar ce mi-a plăcut cel mai mult, au preluat un exercițiu extrem de simplu, dar foarte eficient, cu un băț. I-am învățat să arunce un băț de la unii la alții. Stătea un cerc și era un băț pe care îl țineai cam atât de mare. Da? Încă 2 pumni în lateral și pur și simplu stăteam în cerc și îl aruncăm de la unul la altul. Atât. Asta e tot exercițiul. La un moment dat bățul cade. Logic, da? Și eu întreb, cine a greșit? Și îi zic, păi eu că l-am scăpat. Sau nu, eu că l-am aruncat greșit. Și de fapt nu. Exercițiul ăsta arată unde pleacă greșeala, care este mult mai în urmă, pentru că le spun cum să-l arunce, cum să-l țină, cum să-l prindă. Și să vezi colegele care nu se suportă cum își aruncă bățul ăla de la una la alta, sau șeful care aruncă unui angajat care e nou, hai, ia și tu, așa. Numai din atitudinea corporală și din felul cum arunci bățul ăla, îți dai seama de relațiile între oameni. Și ei au preluat asta și l-au făcut la birou, în pauză. Adică în fiecare birou găsești un spațiu unde te poți juca. Și făceau chestia asta cu bățul. Deci li s-a așezat în corp, efectiv, tot rezultatul acestui exercițiu. Scuze, și mai e ceva. Se știe deja asta, lucru cu artele expresive dezvoltă gândirea creativă și aduce soluții inovatoare. Și când spun arte expresive, vreau să zic că eu am mai folosit nu numai actorie, improvizație, mișcare, și am pus să și picteze. Tot pe cei de la Vodafone a fost un workshop înainte de Crăciun. Și ce mi-a venit ideea, zic, hai să-i pun să deseneze telefonul lui Moș Crăciun. Asta o temă și a doua, un magazin pentru copii de 5 ani. Nu pot să-ți povestesc că nu i-am mai luat de acolo. Adică i-am dat 45 de minute. Nu-i mai opream. Stai că mai am puțin, stai că mai fac o bombonică, Și să vezi ce telefoane au inventat. Și pur și simplu au luat acasă cu ei tablourile astea. Adică de la joc, cum poți să duci oamenii de la joc înapoi în organizație și să folosească treaba asta și să fie, cum ziceam în alt interviu, cu zâmbetul pe buze când se văd între ei, știi? Da. Joc nu joacă. Da. Super. Și apropo de ideea asta de joc, că îmi vine în minte, ca psiholog, știi, noi se pare că jucăm
tot timpul niște roluri. Roluri, exact. Avem rolul social, avem rolul profesional, avem rolul, nu știu, de mamă, tată, iubit și așa mai departe. Avem tot timpul roluri pe care le jucăm. Da. Dar oare avem reguli? Le știm? Și nu doar atât. Regulile sociale pe care ni le impune societatea. Sau organizația. Sau organizația, da. Exact. Și le respectăm. Și ce se întâmplă dacă nu le... Ok. Excelent.